Bună seara și bine ați venit la prima noastră întâlnire în direct în cadrul cursului de formare la care participați și dumneavoastră. Avem în seara aceasta o primă întâlnire, vor mai fi și altele despre care vom discuta pe parcurs. Ne străduim în această seară să vedem diferența sau legătura dintre formal și non-formal atunci când vorbim de utilizarea patrimoniului cultural digital. Și avem alături de noi invitați dragi cu experiență în folosirea resurselor europeane și nu numai, din medii diferite, în așa fel încât să vedem cum putem scoate din clasă, în afara clasei, patrimoniul cultural și poate și invers, dinspre alte instituții către școală, pentru ca în felul acesta să folosim la maxim avantajele pe care ne le oferă patrimoniul cultural. Eu sunt Izabela Miron, voi fi moderatorul acestei întâlniri și voi prezenta invitații noștri din această seară. Avem alături de noi pe Mirela Giacomel. Ea va fi și cea care va deschide întâlnirea noastră cu o primă prezentare. Mirela este pasionată de artă și a studiat istoria artei la Universitatea Babeș-Bolyai, în Cluj-Napoca. A studiat de asemenea Liberal Arts la Bard College în Berlin, dar și managementul proiectelor artistice în cadrul unei școli de vară din Finlanda. A lucrat la Muzeul Național de Artă a României ca muzeograf. A terminat un master în managementul imaginii organizației. S-a stabilit de mai mulți ani în Franța, a pierdut-o România, dar rămâne alături de noi prin activitățile pe care le desfășoară și prin legătura aceasta cu patrimoniul nu doar european, ci și românesc și cu copiii din România, de ce nu? A creat o companie independentă de mediere culturală care ajută muzeile și alte instituții să se apropie de publicul lor. Și ne bucurăm să o avem în această seară alături de noi. Mai departe, avem alte două colege care ne vor oferi și un exemplu de bună practică printr-o activitate practică pe care au realizat-o și care a fost un real succes. Este vorba de Camelia Mihaela Volosciuc, care este șef la Serviciul Gestiunea Unităților Documentare la Biblioteca Universității Lucian Blaga din Sibiu. A coordonat proiecte de mai multe feluri, ca să spunem așa, are o experiență bogată în implementarea de proiecte, iar în cadrul programului Build with Beats, Designing Virtual Spaces for the Future, a lucrat alături de colega noastră, Monica Maria Oancea, care este profesor de informatică și TIC la Colegiul Național Gheorghe Lazar din Sibiu. Ele vor prezenta în seara aceasta puțin din bogata lor experiență, nu doar în cadrul european, ci și în cadrul proiectelor Erasmus, dar ne axăm firește în seara aceasta pe europeană. Vom începe cu Mirela și vom continua apoi cu Camelia și Monica, iar la sfârșit vom avea o sesiune de întrebări și răspunsuri din partea invitatelor noastre. De aceea vă invităm pe parcursul prezentării, dacă aveți întrebări suplimentare sau doriți să aflați mai multe despre ceea ce ne prezintă colegele noastre, să scrieți întrebările în chat, iar la sfârșitul prezentărilor colegele noastre vor fi foarte amabile și ne vor oferi și răspunsuri. Vă mulțumesc că sunteți în această seară alături de noi și dăm scena, ca să spunem, Mirelei, pentru a ne încânta cu experiența ei. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc deja pentru invitație și mulțumesc participanților că mă vor asculta. Sunt foarte fericită și emoționată. Într-adevăr, lucrez ca muzeograf educație de mai bine de 20 de ani, dintre care 10 în România au fost și
aproape 12, poate mai mult, în Franța. Munca ca muzeograf educație este pentru mine foarte importantă pentru că este o muncă care, într-adevăr, leagă patrimoniul cultural de ceea ce se învață în școală. Deci, ca muzeograf educație, suntem zaua din lanț care face aceste două zone să se unească pe același teritoriu. Și ca să vă explic un pic cum putem să îmbinăm această educație, să profităm și de patrimoniul cultural și în același timp să ne aducem aminte și de ce învățăm în școală, putem să facem acest lucru în mai multe feluri. Putem să-l facem în familie, cu ajutorul părinților, putem să-l facem prin excursii organizate de școală, prin activități recreative organizate de centrele de vacanță sau în tabere, activități desfășurate în clasă, dar conduse de către un invitat exterior. Și, într-adevăr, sunt și alte tipuri de activități care pot fi desfășurate de către cadrul didactic folosind resursele Europeana. Pentru că Europeana este o pepită din punct de vedere cultural, are resurse pedagogice și are resurse calitative de imagini din colecțiile marilor muzee din Europa. Dintotdeauna mi-am propus și mi-am spus că familia are un rol extrem de important în continuarea educației din școală. Copilul, elevul ajunge acasă, îți dă jos haina de elev, ca să zic așa, și devine copil în familie și împarte cu familia ce s-a întâmplat la școală. În funcție de ce s-a întâmplat, părinții pot sări ca să stabilizeze aceste cunoștințe, ca să le aprofundeze și pot să-i propună copilului mersul la muzeu, participarea în tururi ghidate, vizitarea anumitor obiective turistice, ca să-i dezvolte curiozitatea și, cum am spus, să stabilizeze ceea ce s-a acumulat, în fine, cunoștințele pe care el le-a acumulat în școală. În Franța, începând de la grădiniță și până în clasa a doua, în școală, în general, învățăm despre Evul Mediu. Și de ce nu să nu profităm într-un muzeu, să învățăm și într-un muzeu despre Evul Mediu, despre costumul cavalerilor, despre armele pe care le foloseau, dar și în muzeu să venim cu ceva în plus, spre exemplu cu ce este sculptura și ce este pictura. De aceea, unul dintre atelierele pe care le-am realizat vis-a-vis de Evul Mediu s-au concentrat pe sculptură și pe pictură și cu ocazia discuției în fața unui tablou le-am arătat ce înseamnă o cămașă de zale. Copiii și elevii folosesc foarte mult benzile de desenat. Eu, în această prezentare, am să vă dau exemple cum putem să jonglăm între între cunoștințele pe care copilul le are la anumite nivele în școală și ce putem să-i arătăm în exteriorul școlii și cum putem noi să profităm de un patrimoniu cultural, digital sau real. Cum spuneam, copiii citesc foarte multe benzi desenate și instinctiv și la școală le citesc și acasă și instinctiv își dau seama care sunt diferențele între personaje pozitive, personaje negative. În cadrul Bienalei de bandă desenată din Franța am lucrat cu copii de 7, 8, 10, 12 până la 12 ani. Am lucrat să categorizăm aceste personajele pozitive, personajele negative. Și am putut să constatez că copilul are un vocabular care vine deja din educația pe care o are la școală și se exprimă, este capabil să recunoască imediat și să categorizeze aceste personaje. La grădiniță, în Franța, învățăm. Ca și muzeograf educație, trebuie să fim foarte atenți la nivelurile urmărite în curicula școlară, ca să știm ce putem să propunem publicului și cum putem să continuăm această educație pe care publicul are deja, publicul nostru țintă fiind elevii, pe care acești elevi îl au deja în școală. Și în Franța, începând cu grupa mare de la grădiniță și până în clasa a doua, elevii învață despre
despre forme geometrice, despre repetiție, despre frize. Și într-un muzeu, cum putem să discutăm despre aceste lucruri? Uitându-ne la ceramică. Ceramica care este decorată prin repetiții, prin frize, prin forme geometrice. Putem să venim și cu ceva cât de cât complementar ca să reușim să hrănim anumite subiecte care poate nu sunt atât de nu sunt puse în fața scenei în timpul școlii, cum ar fi arta plastică, și atunci într-un muzeu putem să studiem, să analizăm, să observăm sculptură, pictură, tehnici folosite de artiști. Într-un tur ghidat este o ocazie nemaipomenit de bună pentru cei elevi care sunt de vârste mai mari, începând cu 12 ani în sus, să observe, să-și aducă aminte, să aprofundeze anumite cunoștințe pe care ei le au deja din școală. În Franța, spre exemplu, la 12-13 ani se învață despre stilul gotic, stilul romanic. Într-un tur ghidat în Franța, bineînțeles, în orice oraș este o biserică gotică. Activități pe care unde putem să scoatem copiii din clasă, îi scoatem din școală, activități care sunt compuse împreună cu cadrele didactice. Am avut ocazia să lucrez cu foarte multe clase și să construiesc un parcurs pedagogic împreună cu cadrul didactic. Ca muzeograf educație, în momentul în care lucrăm cu școli, această conexiune între muzeograful educație și cadrul didactic este foarte importantă. De comun acord stabilim subiectul, muzeograful educație prepară parcursul pedagogic care este aprobat de către cadrul didactic. Aici am făcut o ieșire despre arhitectură, ceea ce a permis copiilor să se orienteze pe un parcurs care nu era obișnuit pentru ei. Pentru că în momentul în care ei pleacă de la școală, se duc sau acasă sau la cumpărături, nu se duc să studieze arhitectura în oraș. Aici, la fel, o colaborare între o școală, o grădiniță și un muzeu, unde am stabilit de comun acord cu cadrul didactic un atelier despre științele naturii și despre științele naturii, mai precis despre fauna acvatică, unde am descoperit animale împăiate și am mers până în zona contemporană, unde am văzut cum își imaginează artiștii contemporani monștri marini. Și în fața acestor tablouri contemporane am pus în practică activități ludice care au permis copiilor să înțeleagă care este anatomia unui pește. Am realizat puzzle-uri. Next slide. Și am realizat niște puzzle-uri care au fost destul de speciale pentru că puneau accent pe simțul tactil al copiilor. Copiii când învață auzind, învață văzând. Acestea sunt niște simțuri care sunt foarte importante și într-un muzeu trebuie să le folosim mult, dar copiii mici au aproape toate simțurile dezvoltate la același nivel, ceea ce înseamnă că și tactilul funcționează la fel de bine ca și auzul, ca și văzul, mirosul și gustul. Și putem să profităm și de aceste simțuri pe care le lăsăm un pic mai departe când elevii cresc. Puzzle-ul pe care îl realizează copiii în fotografie este un puzzle care are materii deosebite și cu care construim un pește, un monstru marin. Next slide. Altfel de activități, alte idei, alte feluri de a îmbina aceste două tipuri de educație, formală și non-formală. Activități recreative, activități în care punem accentul mult mai mult pe practică decât pe analiză, decât pe observație. Dar această practică este o practică făcută pedagogic. Aici am lucrat în niște ateliere cu copii de la centre de vacanță sau de la centre culturale.
am lucrat pe un subiect care ținea de teoria culorilor și am lucrat în Artoteca din orașul Șerbur. Deci ce făceam, mult mai precis, ne uitam la lucrările de artă și observam cum se declină nuanțele, care sunt culorile primare, care sunt culorile secundare. Next slide, please. Invitatul clasei. Ce poate să fie mai frumos și mai dinamic într-o clasă? Știm cu toții că, în general, elevii, cei din sectorul primar, adoră învățătorul sau învățătoarea. În general, sunt foarte fericiți să se ducă la școală, se întâlnesc cu prietenii, dar mai ales când vine cineva străin în clasă, este ziua lor cea mai frumoasă zi din an. De câte ori am terminat ateliere și mi-am zis, te iubim, când mai vii? Și asta pentru că acest eveniment este ceva deosebit, este ceva foarte dinamic, este un alt stil de a-i face să învețe. În fotografia de sus, acolo unde vedeți și cochilia unui melc, cadrele didactice m-au rugat să învăț pe copii arhitectură. Arhitectura este un domeniu foarte complicat pentru niște copii care au 6, 7 sau 8 ani. Drept pentru care mi-am spus că voi folosi niște imagini, având în vedere faptul că nu puteam să circul cu lucrări de patrimoniu arhitectural, nu puteam să le aduc în clasă, de unde Europeana este o sursă nemaipomenită, pentru că găsim imagini cu arhitectură de secol 15, 16 și 17 din plin. Și trebuia să le vorbesc despre scara în spirală. Cum să le explicăm scara în spirală? Cu o comparație cu cochilia unui melc. N-am pierdut legătura cu România și în poza din partea dreaptă, unde vedeți o scoarță din zona valahă din sud, împreună cu cadrele didactice de la o școală primară, am lucrat pe zonele geometrice și am vrut să le propunem un atelier în care copiii să folosească motricitatea fină. Știm toții că atunci când trebuie să desenăm frize repetitive, mișcările sunt scurte, lineare și foarte repetitive. Aceleași mișcări le avem la broderie. Și copiii au realizat o broderie urmărind stilul de a broda din Valahia din sud. Rămânem tot în zona de grafică, dar scădem nivelul vârstei și avem niște copii de grădiniță unde am fost rugată să lucrez pe grafisme, linia ondulată, linia în zigzag, linia dreaptă și așa mai departe, și mi-am propus să aduc lucrări de la Artotecă, serigrafii și gravuri, unde observam valurile mării și în funcție de cum erau valurile, așa îi rugam pe copii să deseneze linia și ei se antrenau să facă grafisme ondulat, în zigzag, plat, când nu era furtună pe mare. Next slide, please. Încă un atelier despre arhitectură. Next slide. Un alt atelier unde am pus accentul mult mai mult pe partea practică, unde copiii, cum am spus, la școală au ocazia să învețe despre pictură, au ocazia să învețe despre desen, dar foarte rar au ocazia să învețe despre gravură și să o practice. Next slide, please. Cu grădinițe putem să învățăm geometrie. Am lucrat cu învățători de grădinițe, copii foarte mici, 2 ani, 2 ani și jumătate, 3 ani, și cerința cadrelor didactice a fost să organizăm un atelier despre formele geometrice. În momentul în care mi se cere să organizez acest tip de ateliere, în mintea mea, ce-mi doresc cel mai mult este să propun activități ludice, activități prin care copilul poate să rețină într-un alt fel, într-un alt mod. De aceea,
Atelierele mele sunt foarte dinamice, pun foarte mult accesul pe practică și aici vedeți că am desenat un cerc. Am desenat un cerc pe o tablă albă, cerc pe care copilul trebuia să vină și să-l șteargă și în acest fel motricitatea fină de la încheietura mâinii ștergerea se realiza singură și făceam cum ar veni invers procesul de construire. Next slide, please. După ce terminasem cu cercul, trebuia să facem copiii să experimenteze liniile drepte. Îi puneam să urmărească linia dreaptă pe lucrarea lui Mondrian și apoi cu pensula să construiască cadriajul cu o culoare care este complet nepopulară la vârsta lor, negrul. Next slide, please. Elizabeth, here we can have a video if you click on it. Am făcut un atelier despre flora acvatică și despre apă și despre faună, în care am discutat cum se colorează apa, care sunt nuanțele, cine trăiește în apă, în care i-am pus pe copii să participe la un joc pe o hârtie enormă, foarte lungă, albastră. Fiecare copil depunea o algă, depunea o scoică și depunea un tip de pește. Toate aceste specii se găsesc pe zona Mării Mânecii, aici unde locuiesc eu în Franța. Next slide, please. Și ultima parte a prezentării mele, Izabela, mai am puțin timp sau nu prea? Ultima parte a prezentării este despre școala altfel, pentru că nu doar muzeograful educației este cel care poate să facă educație non-formală, să reușească să reunească aceste informal cu non-formal. Și profesorul poate să o facă, și cadrul didactic, pentru că Europeana pune la dispoziție enorm de multe fișe pedagogice. Într-adevăr, sunt scrise marea lor majoritate în engleză, dar cine știe, poate reușim să scriem și în română sau poate reușim să le traducem. Aceste fișe pedagogice sunt foarte complete și vă dau vouă, cadrelor didactice, posibilitatea să organizați un atelier cheie în mână, de la început până la sfârșit. Eu am realizat 2 fișe pedagogice, evident, despre artă, pentru că este profilul meu, și despre unul dintre ele, fotografia pe care o vedeți, este despre Victor Vasarely și despre geometrie. Este un atelier pe care puteți să-l organizați în clasă. Sunt lucrări, imagini ale lui Victor Vasarely pe site-ul Europeana. Next slide, please. Și aveți posibilitatea să dezvoltați, să lucrați chiar începând cu geometria, să lucrați pe matematică. Next slide, please. Să organizați tot felul de jocuri în care copiii elevii își dau seama despre diferențele între formele geometrice. Next slide. Un alt tip de joc în care cei mici vor înțelege diferența între forma în interiorul unui șablon și forma în exteriorul unui șablon. Este momentul în care și eu, ca muzeograf educație cu atât de multă experiență, mi-am dat seama că cei mici reușesc să deseneze forma în interiorul șablonului mult mai ușor decât în exterior. Deci, obligându-i să facă de 2 ori aceeași formă, dar în mod diferit, această noțiune se stabilizează și este complet, nu putem să spunem ingurgită, dar complet achiziționată. Next slide, please. La fel, în cadrul acestui atelier, putem să învățăm pe copii despre cromatică, despre culori, despre cum obținem anumite nuanțe. Next slide. Și la finalul fiecărui atelier pe care eu îl organizez, în general lucrez foarte mult
observând și analizând lucrări de artă sau imagini ale lucrărilor, punem întrebări, analizăm, observăm, ne exprimăm, argumentăm ce vrem să spunem. Punem în practică ceva care este în legătură cu ceea ce am discutat, cu ceea ce am observat și la sfârșit este partea cea mai importantă, partea care sedimentează cunoștințele într-un mod nemaipomenit de bun, este prezentarea a lucrării practice făcute de fiecare copil. Și sunt lucruri extraordinar să vedem un copil mic sau mare, un elev mic sau mare, curajos, capabil să prezinte ce a făcut față de învățătoare, față de profesor, față de invitatul clasei, care este cineva complet străin, față de prieteni și față de ceilalți colegi care poate câteodată sunt mai puțin prieteni. Deci este o dovadă de curaj și o dovadă și o posibilitate pentru cel care organizează atelierul să-și dea seama dacă copilul a înțeles, a acumulat sau nu cunoștințele. Cred că este ultimul slide. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și sper să călcați pragul unui muzeu. Mulțumesc! Mulțumim și noi, Mirela. Reamintesc participanților noștri că dacă au întrebări după prezentarea Mirelei, dacă doresc să afle ceva în plus sau ceva nu a fost foarte clar, pot adresa întrebări în chat și la sfârșitul prezentărilor noastre, invitatele noastre vor răspunde și la întrebări. Mergem mai departe cu exemplul nostru de bune practici cu Mirela și Camelia, care vor fi eroinele noastre în următoarele 20 de minute. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru invitația de a participa la acest webinar. Numele meu este Camelia Volosciuc și împreună cu Monica Oancea vă vom prezenta proiectul cu care noi am participat în programul Build with Bits, Designing Virtual Spaces for the Future. Se vede? Se vede, se vede. Da, se vede. Tot e ok. Începem. Bun. Poți merge mai departe, Moni. Așa, am structurat această prezentare în felul următor. Câteva cuvinte despre programul Build with Bits, încadrarea lui în mișcarea noul Bauhaus european, tehnologiile folosite pentru a învăța gen Mozilla Hubs, apoi felul în care am folosit obiectele digitale din Europeana, spațiile virtuale pe care le-am creat, proiectul nostru și parteneriatul dintre Biblioteca Universității noastre și Colegiul Național Gheorghe Lazar, o tehnică deosebit de interesantă numită fotogrametrie, despre care o să vă vorbească Monica, scuze, ce am învățat în acest proiect și felul în care îl promovăm. Și acum, ce este Build with Bits? Build with Bits este un program al comunității European Education ce are în vedere proiectarea spațiilor virtuale pentru viitor. Este un program de mentorat pentru profesori și elevi, dar și o provocare educațională în același timp, strâns legat de inițiativa Noul Bauhaus european. Organizatorii le propun cursanților să contribuie la această mișcare, devenind participanți activi la discuția despre viitorul Europei, apoi să afle despre conținutul deschis al Europeana și despre valoarea patrimoniului cultural în procesul educațional, apoi să descopere noi tehnologii digitale pentru predare și învățare, cum am spus, Mozilla Hubs, să crească abilitățile de rezolvare a problemelor prin colaborarea între ei și interacțiunea în cadrul proiectului, apoi să conștientizeze fiecare importanța contribuțiilor lor pentru un spațiu mai durabil, mai inclusiv și echitabil.
ce este noul Bauhaus european. Noul Bauhaus european este o inițiativă creativă și interdisciplinară de regândire a orașelor și spațiilor în care locuim pentru a le transforma în orașe mai frumoase, mai sustenabile și mai inclusive. Mișcarea își propune să fie o punte de legătură între lumea științei și tehnologiei pe de-o parte și lumea artei și a culturii pe de altă parte. În fond, ne invită pe toți să ne imaginăm și să construim împreună un viitor sustenabil și inclusiv, dar totodată frumos pentru ochii, pentru mintea și pentru sufletele noastre. Conceptele dezvoltate în cadrul acestei inițiative merg în 4 direcții. Primul ar fi reconectarea cu natura, evident, apoi redobândirea unui sentiment de apartenență, apoi prioritizarea locurilor și a persoanelor care au cea mai mare nevoie și necesitatea unei gândiri pe termen lung. În proiectul nostru, poți merge mai departe, Moni? Da? În proiectul nostru am folosit obiecte de patrimoniu, nu, de fapt era despre europeană, da. Am folosit obiecte de patrimoniu cultural digital preluate din europeană. Știm că acest portal oferă accesul la resurse și colecții online provenite din peste 3700 de instituții diferite, muzee, biblioteci, arhive, galerii, însumând peste 56 de milioane, parcă, de unități, reprezentând texte, imagini, sunete și înregistrări video. Comunitatea European Education le propune profesorilor și elevilor, în cadrul acestor proiecte, să creeze spații virtuale populate cu obiecte digitale care să reprezinte o soluție la o problemă o problemă locală pe care aceștia o au, sau dacă doresc să pună în valoare potențialul arhitectural sau artistic sau geografic al zonei din care ei provin. În fond, esența programului Build with Bits este combinarea experiențelor de învățare colaborativă și a tehnologiilor digitale cu aceste valori precum accesibilitatea, incluziunea și sustenabilitatea. Și acum, cine suntem noi? Eu reprezint Biblioteca Universității Lucian Blaga din Sibiu, o instituție de învățământ superior cu mai mult de 14.000 de utilizatori. Rolul nostru este axat pe informare, documentare, cercetare și cercetare, evident, dar organizăm și altfel de activități. Dorim să ne deschidem către comunitate, către comunitatea locală. De exemplu, în incinta noastră se desfășoară spectacole de teatru, s-au organizat conferințe cu tematică variată, avem întâlniri cu scriitorii și lansări de carte în spațiile noastre, se organizează dezbateri pe diferite teme, ultima a fost despre migrație. Deci suntem foarte receptivi și ne dorim colaborări, așa cum am realizat și cu Colegiul Național Gheorghe Lazar. Este o instituție, dar personal, colaborarea a fost cu Monica Oancea, cadru didactic la Colegiul Național Gheorghe Lazar, care a venit plină de avânt, energie și idei și efectiv le-a insuflat și elevilor săi aceste sentimente. Proiectul nostru se intitulează Reconfigurarea spațiului Bibliotecii Universității Lucian Blaga din Sibiu, în concordanță cu valorile noului Bauhaus european și reprezintă modul în care noi dorim să promovăm biblioteca ca spațiu virtual de explorare și pentru persoanele cu dizabilități, dar și ca spațiu de socializare, nu doar pentru documentare, informare, dar și socializare. Programul s-a desfășurat în perioada iulie-decembrie 2022, s-a aflat la a doua ediție și a fost organizat de Fundația Europeană în colaborare cu Macedonia Studio, Casa Istoriei Europene, Lucas School of Arts din Brussels și alte școli europene. Inițial au fost depuse 24 de aplicații,
dar au reușit să finalizeze stagiul și să depună proiectul doar 9 dintre participanți. Aceștia au provenit din Italia, Portugalia, Grecia, Spania, România și Vietnam. Am fost foarte bucuroși când am fost apreciați pentru munca noastră. Am fost desemnați, apreciați pentru cea mai bună colaborare în folosirea patrimoniului cultural. Pașii pe care i-am urmat în proiectul nostru au fost următorii: să identificăm nevoile persoanelor cu dizabilități, să ne informăm și să documentăm posibilitatea organizării unui asemenea spațiu în incinta noastră, formarea unei echipe și crearea spațiului virtual propriu-zis. Vreau să mai spun ceva. Programul Build with Bits este departe de a fi doar un tutorial despre tehnologiile digitale. În luna august, participanților li s-a cerut să creeze un material documentar sintetic despre istoria locului din care ei provin, elemente de cultură și civilizație, folclor, tradiții păstrate, gastronomie, zonă geografică, trasee turistice, festivaluri importante care se organizează. Ideea este că fiecare dintre noi am devenit un fel de ambasadori ai locului în care trăim și am intenționat să facem cunoscut orașul nostru întregii Europe și să-i invităm pe participanți, nu doar să ne cunoască, dar poate să ne și viziteze la un moment dat. Da. Ai muncit foarte frumos la materialul ăsta și da, mulțumesc. Bun, și acum câteva cuvinte vreau să spun despre echipa cu care am lucrat în acest proiect. Am fost câteva persoane din Biblioteca Universitară și, desigur, după cum am mai menționat, Monica Oancea, alături de elevii ei din clasa 11-a I, clasa de informatică. Vreau neapărat să-i menționez pentru că au lucrat extraordinar de frumos, au avut atâtea idei grozave, au fost autodidacți, s-au implicat, și-au consumat din vacanța de iarnă, era în prag de anul nou și ei erau online pentru că știau că trebuie să termine până la miezul nopții și să lucreze proiectul, să finalizeze, să predea proiectul. Ei sunt Matei Marin, Pavel Buta, Beatrice Cristea, Diana Ghișoiu, Vlad Hâmbășan, Luca Manea, Tudor Morariu, Tudor Oprean, Tudor Terian Dan, Denisa Tucă și, desigur, doamna Monica Oancea. Mulțumim. Eu am vrut să rămânem așa mai blurry și mai necunoscuți, dar e ok. Dar măcar numele lor să se audă, pentru mine este foarte important și desigur și pentru ei. Eu vă mulțumesc pentru... Mai vreau să vă zic câteva cuvinte, despre colaborare, cum s-a desfășurat colaborarea noastră. Aveam întâlniri săptămânale în perioada lunilor noiembrie și decembrie. Lunea după amiaza eram online prin intermediul platformei Discord cu Daniel Llamas și David Mingorans de la Macedonia Studio pentru tutorialele tehnice pe Mozilla Hubs. Apoi, la sfârșitul săptămânii, vinerea, ne întâlneam în bibliotecă, discutam ce aveam de făcut, ce urma să facem, ce am înțeles, ne amuzam și ne concentram pentru a alege cele mai bune soluții și idei. Apoi ei au lucrat mult și individual, într-adevăr, și între ei în echipă, în timpul lor liber, pentru a realiza și a crea aceste spații virtuale. La fel, interconectare. După cum am spus, proiectul nostru s-a referit inițial la Biblioteca Universității, dar pentru că ei proveneau din Colegiul Gheorghe Lazar, care este o instituție prestigioasă în orașul nostru, evident că a fost o bună oportunitate de a-și promova și ei școala. Și atunci au adăugat suplimentar spații virtuale, cum ar fi Centrul de Documentare și Informare al Colegiului, laboratorul lor de informatică, holul de intrare,
automat proiectul a devenit mult mai dificil și mai complex pentru că au lucrat mult mai mult. În loc să fie un singur spațiu, acesta a fost multiplicat. De asemenea, am adăugat anumite obiecte, picturi și sculpturi preluate din Europeana și unul dintre elevi, printr-un proces numit fotogrametrie, chiar a creat un asemenea obiect virtual. Dar acum chiar o las pe Monica să vă spună, ea știe mai multe pe partea tehnică și îi dau cuvântul, eu vă mulțumesc. Mulțumim, Camelia, mulțumim din suflet pentru toată energia, pentru pregătirea acestui proiect, pentru faptul că ați avut încredere în noi și ne-a spus din start că proiectul e special pentru orașul nostru și pentru instituțiile de cultură și pentru oameni și pentru Europa chiar. Și am avut curajul ăsta să începem pornind de la o foaie albă. Mi-amintesc și acum că la început chiar n-am știut ce o să facem, dar am fost plin de încredere și am zis că ne apucăm de proiectul acesta. Acum spun încă o dată, bună ziua, sunt Monica Oancea, profesor de informatică la Colegiul Național Gheorghe Lazar. Îmi place foarte mult materia pe care o predau, să o predau și în stil tradițional, că așa am fost învățată. De 30 de ani lucrez în această instituție și urmez un curriculum. Dar se pare că posibilitatea asta de a ieși din spațiul nostru a fost pentru mine, nu știu cum să zic, un impuls. M-a ajutat să văd că se poate preda, se poate învăța foarte interesant și în modul ăsta non-formal. Vorbim de non-formal, vorbim de pedagogie inovatoare. Eu chiar vreau să spun că le-am simțit așa pe pielea mea acum, de fapt în 2022, noiembrie-decembrie. Deci v-am zis, am pornit de la foaia albă și am avut încredere în partenerii noștri care ne-au pregătit online, prin Discord. Elevii au fost foarte încântați, pentru mine era ceva nou, nu-mi plăcea să văd niște butonele acolo și să nu știu exact cu cine povestesc, dar copiii erau foarte încântați și au reușit foarte bine să lucreze în echipe. Am învățat, am și pus faza asta, construirea proiectului, pentru că am început de la zero absolut, de la foaia albă și apoi am studiat împreună tehnologiile de realitate virtuală și extinsă. Am auzit prima dată... Nu te întrerup, vreau să întreb, se vede? Pentru că eu te văd pe tine, se vede share prezentarea? Izabela? Se vede, totul e în regulă, se vede, da? Sper că da. Am învățat prima dată despre Mozilla Hubs. Sincer, am și în familie specialiști în IT, nu știau de Mozilla Hubs. Deci suntem într-un domeniu în care putem învăța lucruri complet de la zero. Trebuie doar să avem energie, dorință și să mergem pe drumul ăsta înainte și așa, cu speranța că vom realiza ceva. E vorba de un fel de PowerPoint mai special, 3D, ca să-i zic așa, un creator de tehnologie virtuală care presupune și comunicare în timp real și colaborare și până la urmă învățare în acest mediu 3D. Eu am încercat să prezint forma de la care am plecat, dar era de fapt în stil, era un deșert și atât. Și efectiv am lucrat cu copiii la ziduri, pereți, case și în final am construit niște spații frumoase. Acum, e clar că ne-am sprijinit de, știți, acum e modelul ăsta de învățare, blended learning, asta am aplicat. Deci am avut la dispoziție tutoriale sub formă de pastile. Deci le-am zis copiilor, trebuie să înghițiți pastilele astea. A fost o glumă și chiar ne-a venit un pic greu să le studiem, dar trebuie să învățăm să învățăm din tutoriale, așa cum învățăm să facem o prăjitură sau whatever, să plantăm o plantă,
eu zic că e bine dacă mergem și în domeniul ăsta înainte. Deci, practic, eu sunt de matematică, informatică. Pentru mine asta a fost tot. Între ce se dă și ce se cere a fost spațiul ăsta. Da? Deci am avut aceste tutoriale, am avut multă energie și timp și lucru în echipă și ceartă și discuții și dulciuri la bibliotecă. Trebuie să spun că colegii din echipa de la bibliotecă ne așteptau cu bunătăți și cu zâmbetul pe buze și noi de la hârtia aceea albă, în final, am ajuns la acest, uite, am și dat click pe el, să vedeți cumva cum știința în ziua de azi te transformă, te duce efectiv într-un spațiu nou. Sper că internetul e bun, că suntem mulți și cred că durează mult până se conectează. M-am gândit că se poate să dureze un pic mai mult, dar las să se încarce. Deci, într-adevăr, în lumea asta a biților, a lui 0 și 1, poți construi orice, poți evada, dar e bine să fii totuși cu picioarele pe pământ și să te sprijini și de oameni, de muncă, de stare de bine. Eu o să vă arăt prin poze ce au reușit copiii să facă. Deci de la 0 absolut au creat spațiile bibliotecii. Au adus din colecția europeană, deci patrimoniul cultural digital este extraordinar și eu cred că fiecare își găsește drumul lui și poate găsi ceva interesant. Am populat cu picturi deosebite din muzeele europene. Au fost o parte dintre copii care s-au gândit ce să posteze, ce să aducă în acest spațiu. Se pot aduce, am adus și tablouri din lumea reală, din liceu, din bibliotecă. Acestea sunt de fapt niște cărți pe care ni le-a pus la dispoziție doamna Camelia. Și efectiv laboratorul nostru. Deci dacă veniți în vizită la laboratorul de informatică, în stilul ăsta arată și chiar vă spun că puteți scrie și pe tablele astea virtuale. Legat de fotogrametrie, avem copii talentați și unul dintre ei e pasionat de fotografie, la modul că a făcut peste 60 de fotografii ale bustului lui Gheorghe Lazăr. De ce? Pentru că eu am zis că suntem de la Lazăr, trebuie să ne reprezinte această sculptură și n-am găsit-o totuși în patrimoniul digital. Și băiatul acesta a zis, nu-i nimic, o să o fac eu. S-a interesat, a lucrat în Autodesk, Recap, a văzut că are nevoie de poze, a făcut un studiu, un proiect pe care apoi l-a definitivat și efectiv avem bustul Lazărului și chiar mi-a zis că o să-l facă și la imprimantă 3D, să-l avem și în clasă. Deci ambiția copiilor e nemaipomenită. Acum să povestesc un pic despre ceremonia finală. Camelia, ai vorbit și așa cum a spus și Mirela, ce ne încântă pe noi? Nu numai că acești copii reușesc să facă ceva, ci și faptul că sunt vizibili. Deci online, alături de copii din alte țări, și-au prezentat proiectul și au fost încântați să fie conectați și ei cu proiectul nostru. Și, practic, europenii au putut vedea ce e la noi în oraș, în bibliotecă, în liceu. Au fost și recompensați cu premii și cu diplome. Uite, am pus cât un model aici. Evident că au fost răsplătiți și în cadrul bibliotecii. Doamna Camelia și echipa dânseia ne-a pregătit o surpriză extraordinară. Au colaborat cu Mesagerul de Sibiu și aceasta a fost o ediție specială în care, efectiv, jurnalul nostru și pozele și tot ce s-a întâmplat, practic, rămâne pentru eternitate. Vreau să vă spun că acest ziar este foarte frumos realizat și apare la panou la noi la școală și chiar conține feedback-ul scris de copii. Deci copiii ăștia au învățat câte ceva din toate astea, din toată experiența
Și dacă eu m-am lăudat că am învățat Mozilla Hub, ei au zis în primul rând că au învățat să se înțeleagă mai bine, să fie prieteni mai buni, să lase de la ei, să accepte că aveau idei și totul era nemaipomenit, dar trebuiau să se și înțeleagă în echipă. Și se pare că am atins niște competențe cheie. Wow! Eu le-am enumerat aici. Ce am reușit noi? Am reușit să rezolvăm problema propusă de echipa doamnei Camelia. Am reușit să ne înțelegem cu colegii în limba engleză și colegii erau din toată Europa. La un moment dat căutam cuvântul felicitări și le spuneam în toate limbile pământului acolo. Monica, la ceremonie. 2-3 minute mai avem. Așa de puțin și eu m-am încins și am vrut să povestesc mai departe. Deci am o grămadă de link-uri și chiar aș vrea să vă mai arăt puțin. Nu știu, se aude? Da, se aude. Adică... I-am rugat pe copiii mei să facă și o filmare, pentru că ei sunt experți în deplasarea asta 3D. Practic ai nevoie de un computer, de mouse, de săgeți și te poți plimba, poți vizita. Deci asta vreau să zic că e viitorul. Până la urmă poți spune ce dorești în spațiile astea. Și vreau să vă spun că, uite, acum imediat evadăm în Gheorghe Lazăr, n-am putut rămâne numai la proiectul inițial. Am prezentat și liceul nostru și, pentru că timpul e așa de scurt, merg mai repede și o să vă chiar invit să intrați și să vizitați spațiile astea. Să știți că dacă o să fiți mai mulți, o să puteți povesti între voi despre acest spațiu. Cam asta e povestea cu laboratorul nostru. Au pus poze din proiecte, copiii și-au pus poze, au personalizări, cum au vrut ei. Acum asta e foarte, foarte pe fugă și eu vă mulțumesc. În orice caz, mulțumim, Monica, dar în zilele următoare participanții noștri la curs vor regăsi pe modul și prezentările voastre pe PPT și poate și link-urile pe care tu le-ai menționat și înregistrarea acestui webinar, în așa fel încât să poată urmări acele link-uri și să aprofundeze eventual informațiile pe care voi le-ați transmis, pentru că, din păcate, timpul este scurt și întotdeauna avem o mulțime de lucruri de împărtășit și foarte, foarte interesante. Vor mai fi cu siguranță și alte ocazii. Vă mulțumim din suflet că ați venit în seara asta alături de noi să ne împărtășiți experiențe foarte interesante și modele pentru activitățile noastre viitoare. Avem puține întrebări. Dacă mai sunt și alte întrebări, puteți adăuga încet, acum cât răspund colegii noștri. Una dintre întrebări nu este menționat cui se adresează și atunci poate răspunde una dintre voi care doriți. Sună așa: care este rolul profesorului în a facilita participarea la activități non-formale? Monica, te rugăm să oprești share screen-ul ca să ne concentrăm pe întrebări. Mulțumim frumos! Repet întrebarea: care este rolul profesorului în a facilita participarea la activități non-formale? A ridicat mâna Mirela? Te rog. Oare care vine de la Galați, din orașul meu. Nu știu dacă am răspunsul perfect la întrebare. Ce cred eu este că în momentul în care profesorul
simte că este o zonă care este poate lacunară pentru el, pentru cadrul didactic, ceea ce este, eu am foarte multe zone lacunare în matematică, în toate aceste domenii realiste, accept lucrul ăsta și este normal. Cred că aceste zone care sunt poate puțin lacunare pentru un profesor, ele pot fi acoperite de către cineva care este pregătit, un muzeograf educație sau orice alt invitat care este pregătit în alte domenii și atunci care poate să facă, să organizeze activități non-formale. Iar rolul profesorului sau al cadrului didactic este să stabilească un cadru, să stabilească un parcurs, ce își dorește el ca să poată să construiască împreună cu organizatorul atelierului și așa mai departe. Deci acesta ar fi rolul cadrului didactic, să construiască un drum. Și de aici, cel care va organiza atelierul, că este muzeograf educație sau specialist în biologie sau orice este, știe ce are de făcut și cadrul didactic mai are un rol foarte important, faptul că el cunoaște copiii, știe ce a lucrat cu copiii, știe ce vrea să spună copiilor mai mult. Și de aici îi poate spune celui care va organiza atelierul, uite, copiii mei știu atât, am făcut asta, asta n-am făcut, dacă ai putea să dezvolți, ar fi foarte bine și așa mai departe. În general, asta mi se întâmplă mie. Aceste cerințe le am eu de la cadrele didactice. Mulțumesc! Mai am aici o întrebare care e, cred eu, legată de ceea ce a întrebat mai devreme. Cum convingem părinții să se implice și să participe? Pentru că uneori implică costuri, timp pentru ei și de multe ori nu sunt atât de doritori să se implice și ar trebui cadrul didactic să facă toată treaba, ca să spunem așa. Același lucru se întâmplă și în Franța. Părintele este ocupat, într-adevăr. Ce am observat eu cel mai mult este faptul că părintele devine curios în momentul în care copilul se întoarce acasă și repetă în continuu, nu știu, lucruri despre ceva ce a învățat la școală. Și cred că copilul creează o curiozitate în părinte și în acest fel împreună se vor duce să-și satisfacă această curiozitate. Este dificil într-adevăr pentru că părinții nu au timp. Asta nu înseamnă că familia sau părintele în fiecare săptămână trebuie să facă genul acesta de activități. Nu, ele trebuie să rămână ocazionale și trebuie să fie activități foarte, foarte plăcute. În primul rând plăcute. Nu neapărat ca să învățăm ceva, dar trebuie să rămână niște activități foarte ludice, foarte plăcute, ca să dea senzația că vrem mai mult. Mulțumesc. O întrebare scurtă acum, sau nu atât de scurtă, pentru Camelia și Monica. Se întreabă dacă acest tip de activitate, acest tip de proiect, cum ați realizat voi, poate fi integrat unor discipline opționale și studiat efectiv. Monica, poate. Eu aș putea spune două lucruri, da. Chiar am încercat să fac un cerc numit Build with Bits. Eu încă colaborez cu copiii mei și prin Classroom și lecțiile pe care le fac le structurez și pe topicile de care au nevoie. Și am un cerc în care am prezentat toate datele și copiii au început și ei să lucreze individual și răspunsul lor este câte un HTTPS, câte un proiectel scurt. Deci eu consider că dacă ajungem la sufletelul lor și le spunem ce pot face, ce important e pentru viitorul lor să meargă cumva și dincolo de cerințele pentru nota 10, copiii conștientizează că e bine să învețe și singuri sau cu ajutorul nostru și să se implice în proiecte și în concursuri. Astăzi chiar am ajuns la Biblioteca Universitară cu un alt concurs, Infoliceanu, tot cu Matei și cu ceilalți copii pasionați. Deci, sincer, simt că copiii merg foarte bine înainte dacă am avut încredere în ei și am stat la masa aceea rotundă
pe care ne-au pus-o la dispoziție colegii de la bibliotecă. Deci o idee ar fi să ne dăm jos și noi de pe podiumul ăla de profesori și să fim alături de ei și atunci lucrurile vor merge foarte bine. Pot să adaug ceva? Sigur. De fapt, este un îndemn, dragi profesori, dacă doriți să participați și noastră la asemenea proiecte, urmăriți programul Build with Bits. Presupun că anul acesta va fi o ediție a 3-a, se va organiza. Depuneți aplicațiile, ideile vă vor veni pe viitor, la jumătatea anului, bănuiesc în luna iunie, da? Poate va fi un call atunci, urmăriți pe Pro Europeana, acolo doamna Isabel Crespo, care este coordonator de proiecte educaționale, are o prezentare, un ciclu de 3 prezentări despre ediția din 2022, ca să înțelegeți ce cu tehnologiile imersive și cât pot fi de... Sunt inovatoare, dar sunt și provocatoare în același timp pentru noi toți. Și toți avem de învățat de aici și este o manieră plăcută pentru elevi de a face un curs de informatică, să zic. Da. Deci urmăriți, pentru că sigur o să vă placă. Avem o întrebare de la doamna Cazacu Camelia. Scenariul pe care intenționez să realizez, pot utiliza și alte materiale în afară de cele de europeană? Aici cred că pot să răspund eu. Da, sigur că da. Puteți folosi orice fel de materiale. Firește, pornim de la materiale europeană sau le dezvoltăm pe cele pe care le găsim pe europeană, dar nu este interzis să folosim alte materiale, cu condiția să fie de drept, utilizabile, să nu fie protejate de drepturi de autor și să le citați în scenariul dumneavoastră cu link sau cu sursa de unde ați pornit. Mai întreabă o colegă, doamna Otilia Radu, dacă există fișe de lucru și pentru liceile tehnologice. Cred că Europeana este o resursă pentru orice domeniu și dacă explorați puțin Teaching with Europeana, blogul, veți găsi pe toate temele posibile, cred, pentru că am fost o perioadă de timp, câțiva ani, moderator al blogului și am parcurs practic toate scenariile de pe blog și găsiți pe orice temă și despre orice aproape ceva, pentru că profesorii noștri europeni sunt extrem de creativi și de inspirați și au realizat materiale foarte utile. Sunt convinsă că și în urma cursului nostru de formare vom avea proiecte de lecții și fișe de lucru foarte interesante pentru colegii noștri români care folosesc mai greu materiale în limba engleză, deși sunt destul de ușor de înțeles, chiar și cele din limba engleză și de tradus cu anumite motoare de traduceri se pot înțelege foarte ușor. Și mai avem o întrebare pentru colegele noastre. Resursele puse la dispoziție de Europeana sunt diverse și vaste, venind în întâmpinarea nevoii de informare și informație. Probabil că profesorul de disciplină nu va fi doar un facilitator, ci va avea nevoie de mai multe fișe și tipologii de feedback din partea elevilor. Este nevoie de exerciții de fixare și debriefing. Ce ne recomandați? Aveți vreo sugestie pentru colega noastră, Ana Maria Zaharia? Ce aș putea spune eu? Uite, eu aș fi vrut să prezint scenariul de învățare europeană. Eu am participat și la cursul în limba engleză și până la urmă eu consider că acest patrimoniu cultural poate crește dacă toți ne punem la dispoziție resursele noastre. Nu trebuie să găsim ceva undeva, ci doar să punem pe hârtie ideile pe care le avem. Eu sunt foarte mândră că am reușit să fac un scenariu legat de proiectul ăsta al meu. Deci cine dorește să urmeze Build with Bits poate urmări scenariul acesta. Și e vorba doar de ideile noastre. Nu trebuie să căutăm fișe undeva, ci să le scriem noi. De foarte multe ori din experiența personală și dacă lăsăm elevii să navigheze puțin pe Europeana, vin cu o mulțime de idei și cu o grămadă de resurse și cu modalități de utilizare a lor la care poate uneori nu ne-am fi gândit, pentru că ei sunt
puțin mai liberi decât noi și au timpul necesar să vină cu idei. Da. Și pe de altă parte, cred că este aceeași idee, copiii sunt foarte liberi, elevii sunt foarte liberi. De ce să nu le lăsăm lor posibilitatea să intre pe blogul Teaching with Europeana și să-și găsească anumite răspunsuri la ceea ce nu au înțeles dintr-o lecție sau ceva de genul acesta, să-i lăsăm pe ei să devină profesori la un anumit moment dat pentru ei înșiși. Știu că, într-adevăr, aceste fișe pedagogice sunt accesibile pentru elevii de vârste mari, care știu deja engleză. Ne spune o colegă, cred că patrimoniul local prin surse inedite este foarte indicat să-l promovăm, cu siguranță. Avem foarte multe elemente de patrimoniu cultural și din spațiu românesc pe Europeana, dar cu atât mai mult în proiectele pe care le dezvoltăm putem valorifica și aspecte locale, care devin astfel cunoscute la nivel european. Cred că s-a cam încheiat webinarul nostru, cu părere de rău. Timpul a zburat foarte repede și sunt convinsă că ar mai fi avut multe lucruri de spus colegele noastre. Eu sper să avem ocazia să discutăm mai multe și la întâlnirea viitoare, aceea a profesorilor, și să putem să mai dezvoltăm din ideile pe care le-am lansat aici și pe care ni le-au lansat colegele noastre. Mulțumim încă o dată că ați fost alături de noi, atât invitatelor noastre, dar și participanților la curs. Pentru participanți sper că a fost ceva nou, poate, și ceva care să inspire. Sunt convinsă că aveți măcar un punct de plecare în ceea ce se presupune că trebuie să realizați pentru finalizarea acestui curs și a fost o întâlnire cu mare plăcere. Sperăm să avem și alte ocazii și să rămânem aproape. Eu vă mulțumesc tuturor și mult succes în activitățile și proiectele dumneavoastră, tuturor, și spor în parcurgerea modulelor care urmează participanților noștri. O seară frumoasă și un weekend minunat tuturor! Seară frumoasă, numai bine, la revedere! La revedere! La revedere! Bine! Mulțumim!